Sunt o persoană foarte curioasă, îmi place întotdeauna să învăț ceva nou. Cred că sunt și destul de puternică. Faptul că am fost acceptată la 16 universități, cred că a fost ceva remarcabil. Au fost ani în care uneori eram promovată de 2 ori pe an. Toate provocările prin care treci într-un final sunt doar momente din viață care te fac să fii mai puternic la final. Sunt Ana Maria Constantin, am terminat ICHB în anul 2012. În liceu eram olimpică la fizică și la astrofizică. La origine sunt din Caracal și am venit la ICHB în 2008 cu o bursă obținută ca rezultat al participării la Olimpiadele Naționale de Fizică din Școala Generală. Am terminat ICHB în 2012 și apoi am studiat la Universitatea Harvard în America, unde am absolvit cu un double major în Computer Science and Astrophysics. După ce am terminat Harvardul în 2016, am mers la Microsoft, unde am lucrat ca software engineer în Azure Core AI timp de 6 ani. Am avut o carieră extraordinară în anii petrecuți la Microsoft, mi-a plăcut foarte mult. Am lucrat în Distributed Systems și Cloud Systems at Hyperscale. În 2022 mi-am dat demisia pentru a-mi începe propriul startup. Momentan am un startup în Artificial Intelligence pentru Employee Support Automation. De 2 ani merge foarte bine, suntem venture fund. Am crescut considerabil și îmi face mare plăcere să fiu aici, la liceu. Am amintiri extrem de frumoase din anii de liceu și este întotdeauna o plăcere să vin înapoi și să țin legătura cu domnii profesori din liceu, precum și cu comunitatea de atunci. Când mă gândesc la anii de copilărie și la ceea ce m-a influențat de la o vârstă mică, bineînțeles, sunt cea mai recunoscătoare mamei mele, Eugenia Constantin. Mama este profesoară de biologie la Colegiul Național Ionița Asan în Caracal. Am văzut de la o vârstă mică cum mama lucra foarte mult și era foarte pasionată de elevii pe care îi are și face asta în continuare. Îi pregătește pentru examenele de bacalaureat, pentru admiterea elevilor ei la universitățile de medicină și am văzut cum mama este foarte dedicată profesional, dar și cum ne-a învățat de la o vârstă mică despre valori de viață și cum să fim oameni buni, cum să ne ajutăm unii pe ceilalți, iar modul în care ne-a crescut mama și pe mine și pe sora mea și cât de dedicată a fost, de multe ori în anii respectivi, în anii 90, în anii 2000, nu cred că a avut întotdeauna o viață ușoară, cred că a făcut foarte multe sacrificii pentru noi, pentru copiii ei și pentru asta îi voi fi și sunt întotdeauna extrem de recunoscătoare mamei mele. Au fost niște ani în care am crescut foarte mult, mai ales datorită pregătirii la fizică și pentru Olimpiadele de fizică și astrofizică și pregătirea pe care o făceam în special cu doamna Rodica Ionescu, doamna profesoară de fizică. Dânsa este cea care m-a influențat foarte puternic în anii respectivi și a fost întotdeauna un model de urmat și în continuare este la mulți ani după terminarea liceului. Ceea ce studiam la ICHB era mult mai avansat decât curicula națională sau lucrurile necesare pentru clasa în care eram, dar asta ne-a ajutat foarte mult pentru a obține rezultate foarte bune la olimpiadele naționale și internaționale și, bineînțeles, a contribuit ulterior și la succesul pe care l-am avut în a merge la o universitate foarte bună și a obține rezultate bune acolo pentru cariera la Microsoft din viitor. Doamna profesoară Rodica Ionescu este printre cei mai buni profesori de fizică din lume. A fost un privilegiu imens să învăț fizica de la doamna Ionescu și îi voi fi întotdeauna recunoscătoare pentru tot ceea ce ne-a învățat, nu doar din punct de vedere al lecțiilor de fizică propriu-zisă, dar modelul care a fost pentru noi atât în liceu cât și în anii de după. Între clasa 10 și clasa 11 am participat la Olimpiada Internațională de Astronomie și Astrofizică. În anul acela a fost în Beijing. Am obținut o medalie de bronz în anul acela. Am fost în fiecare an ulterior la Olimpiada Internațională de Astrofizică. În anii următori au fost în Polonia și în Brazilia. Eram și la Olimpiadele Naționale de Fizică și în loturile de fizică în perioada liceului. Sunt ani de care mi-amintesc cu plăcere, atât pregătirile în școală pentru Olimpiadă, cât și orele de curs. Chiar în clasa 9 vorbeam mai devreme, mi-am amintesc cu drag de orele de limba turcă cu doamna Sevgi. Nu am ținut minte cât aș fi vrut, pentru că eram atât de preocupată de a mă pregăti pentru Olimpiadele de fizică și astrofizică pe vremea respectivă, dar aș vrea să reînvăț la un moment dat de curiozitate. Sunt o persoană curioasă în general și îmi place să învăț întotdeauna lucruri noi. Îmi amintesc inclusiv excursiile din Turcia. Domnul Salic, cred că am fost într-o excursie chiar la sfârșit de clasa 9 cu mai multe fete din internat și chiar și acum îmi amintesc de perioada respectivă și am poze de atunci. Au fost niște ani foarte frumoși.
Sunt multe și prieteniile de atunci rămân cu tine mulți ani pe viitor. Mi-amintesc colega din clasa 9, Mădălina Persu, și a studiat tot la Harvard și probabil a fost printre primele persoane care mi-a deschis ochii cumva despre oportunitatea de a studia în America ulterior și cum să te pregătești pentru asta de la o vârstă mică. Cu foarte mare drag mi-amintesc când cu fetele în liceu mergeam la alergat în timpul liber, când aveam timp în afara pregătirilor. Uneori ne plăcea foarte mult să gătim, să avem serii împreună în cămin și toate lucrurile astea sunt amintiri foarte plăcute pentru mine. Consider că sunt foarte multe avantaje pe care le-am avut ca urmare a faptului că am fost la ICHB în liceu. Bineînțeles, pe partea academică, pregătire extraordinară de la profesori precum doamna Rodica Ionescu la fizică, care erau evidente de pe atunci în ceea ce privește rezultatele pe care le obțineam la Olimpiade în liceu. De exemplu, în Harvard, eu mi-am terminat majorul de astrofizică destul de repede, în primii 2 ani. Am terminat facultatea cu double major în astrofizică și în computer science. Deci, fundația pe care am avut-o din liceu chiar a contribuit foarte mult la dezvoltarea ulterioară. Într-un final, sunt atât de mulți absolvenți ai liceului care continuă să meargă la universități de top în Statele Unite și în Europa. În momentul în care am venit la ICHB aveam doar 15 ani, am plecat de acasă la o vârstă destul de mică. Cred că asta m-a format în a mă adapta ușor la medii noi în general. Te face să fii și destul de puternic, într-un final și independent. Sunt o persoană foarte independentă și atunci pentru mine tranzițiile care au urmat, inițial cea de a pleca de acasă și de a veni la ICHB în clasa 9 și apoi de a pleca din România și de a merge în state. Cred că le-am navigat întotdeauna cu bine și pentru mine ideea de a încerca lucruri noi sau de a învăța ceva despre culturi noi este ceva despre care sunt foarte entuziasmată și faptul că am fost la ICHB și am avut această experiență în perioada liceului, cred că a avut un rol destul de mare în a mă forma în acest mod. Anii de liceu m-au format, bineînțeles, nu numai pe aspect profesional, dar au avut și o influență personală. Foarte important să înveți de la experți, bineînțeles, pe partea academică, dar mi-amintesc aspectul în care eram foarte mulți studenți din mai multe părți din România care ne strânsesem la ICHB și inclusiv învățat unii de la ceilalți și de la profesori care erau un model de urmat atât pe partea educațională cât și din punct de vedere al valorilor pe care le aveau. Procesul de învățare nu este un punct în timp, nu este limitat la anii de liceu sau la anii de facultate, este ceva pe care îl practici o viață întreagă și am văzut asta și am învățat asta de la o vârstă mică, inclusiv în anii în care i-am petrecut aici. La Microsoft am lucrat ca software engineer. Mai întâi am făcut software development 2 ani într-o echipă cloud security. Mi-a plăcut foarte mult în perioada din Harvard. Programul pe care l-am terminat a fost teoretic foarte, foarte bun. Am vrut să am și experiență practică și am dobândit asta la Microsoft în cei 6 ani petrecuți acolo. După 2 ani de software engineering în cloud compute security, am făcut switch pe machine learning engineering pentru cloud. A fost o experiență unică. Am și muncit destul de mult pentru a obține această oportunitate, dar a fost și o doză de noroc, ca în orice în viață. Dacă vă gândiți la cloud infrastructure și la faptul că Microsoft are Azure Cloud Runs in all data centers worldwide, the infrastructure layer este compute, networking and storage. Eu am lucrat în partea de compute și cum putem să folosim inteligența artificială pentru optimizarea data centers worldwide. Mi-a plăcut foarte mult asta, am fost într-o echipă care a crescut considerabil. Eu am fost în primii 5 angajați, când am plecat eram mai mult de 800 de ingineri. Am avut o experiență de a vedea cum să creștem organizații și cum să creștem și produse de la o idee pe tablă la un serviciu care rulează în all Azure Data Centers worldwide. Mi-a plăcut foarte mult să am acces la ingineri extrem de buni, mentoring foarte, foarte bun. Am învățat foarte multe și apoi în 2022, acum 2 ani, m-am simțit pregătită să start my own company and I've been doing that. It's extremely meaningful și îmi place foarte mult. Sincer să fiu, să ai echilibru între viața de carieră și viața personală ca startup founder, ca ceea ce fac acum, este foarte greu pentru că muncesc foarte mult în jobul pe care îl am acum ca și co-founder al acestui startup de inteligență artificială. Ceea ce mă ajută pe mine să rămân foarte echilibrată acum și este ceva de care eu încerc să fiu foarte atentă și țin mult pentru mine. Cred că e foarte important să ai un stil de viață sănătos și asta te va ajuta să ai cele mai bune rezultate într-un final la diferitele subiecte pe care le practici și profesional. Din punct de vedere al provocărilor din carieră, fiecare capitol nou are provocări în sine. Și mi-amintesc asta de când eram mică, în momentul în care m-am mutat aici în clasa 9, diferențe destul de mare din a locui cu părinții acasă, în a sta în cămin, internat, e un stil de viață, o dinamică complet nouă, apoi
plecarea de aici la universitate într-o țară străină, cultura nouă. Sunt foarte multe aspecte la care trebuie să te adaptezi pentru a reuși în mediul respectiv. Cel mai recent îmi amintesc în momentul în care am terminat facultatea și am început la Microsoft. Avusesem internship-uri la Microsoft în trecut, în anii de facultate, dar să încep full-time a fost iarăși o schimbare foarte mare, mai ales în contextul în care, în România, în contextul în care ești într-o țară în care nu ești încă cetățean, în care doar te adaptezi, depinzi de viza de lucru, de toate aceste aspecte pe care trebuie să le navighezi în același timp în care trebuie să fii foarte focusat pentru a produce rezultate foarte bune la servici. Toate provocările prin care treci într-un final sunt doar momente din viață care te fac să fii mai puternic la final. Cred că le-am navigat pe toate cu succes până acum și sunt foarte fericită cu locul în care sunt, cu jobul pe care l-am și cu viața pe care am construit-o pe parcurs. Când mă gândesc la realizările pe care le-am avut, sunt foarte conștientă și sunt foarte recunoscătoare. Într-un final, toate realizările mele sunt nu doar ale mele, dar și ale tuturor celor care m-au ajutat pe parcurs. Bineînțeles, am avut sprijinul părinților, sprijinul profesorilor, încă din perioada în care eram în Caracal, în școala primară și generală. Tot sistemul ICHB ne-a ajutat extrem de mult pentru a reuși la Olimpiadele internaționale și apoi a aplica de succes la universități renumite în America și în Europa. Mai ales că acum, ca absolvent Harvard, intervievez și eu copii de liceu care aplică la facultate. Mulți dintre ei extraordinari, le dau recomandări foarte bune și văd cum este foarte greu să fie acceptați. Șansele de a intra la aceste școli sunt, într-un final, foarte mici, este dificil. Da, printre realizările din copilărie, din perioada de atunci, faptul că am fost acceptată la 16 universități, cred că a fost ceva remarcabil de atunci la Harvard, la MIT. Mi-amintesc că în anul meu la MIT am fost singura persoană din România care a fost acceptată. Am intrat și la Princeton, la Yale, la Brown, la Stanford, Columbia. Probabil ar dura ceva să le list pe toate. Am vrut să merg la Harvard și sunt foarte fericită cu decizia pe care am făcut-o. A fost o experiență care m-a făcut să înțeleg și mai multe perspective. Erau studenți de peste tot din lume. Am învățat foarte multe, atât prin cursurile pe care le luam, cât și din comunitatea aceasta foarte diversă, din care eram parte în facultate, locuind în campus și luând cursuri împreună cu studenți din tot felul de alte medii. Sunt mândră și de cum a evoluat cariera mea de inginer software în perioada în care eram la Microsoft. Am devenit senior engineer într-un timp foarte scurt. Am fost promovată în fiecare an și au fost ani în care uneori eram promovată de 2 ori pe an, ceea ce este unic, în general, într-o companie atât de mare, care are și foarte multă ierarhie. Poate să dureze 3 ani, să mergi de la un nivel la altul. Deci, cumva, eu am avansat foarte repede în perioada în care eram la Microsoft, dar faptul că am făcut engineering cu mentori extraordinari a fost o experiență care m-a ajutat foarte, foarte mult și totul a contribuit ulterior la a avea baza necesară pentru a începe acum propriul startup, care merge foarte bine, este venture funded și suntem pe o traiectorie continuă de creștere. Când mă gândesc la cariera pe care am avut-o până acum și la diferitele etape, nu știu dacă este un aspect anume pe care l-aș spune și nu cred că oamenii pot să fie descriși de o singură caracteristică sau o singură parte a personalității, dar sunt o persoană foarte curioasă, îmi place întotdeauna să învăț ceva nou. Cred că sunt și destul de puternică și atunci când întâlnesc un obstacol, nu este ceva care mă demoralizează, dimpotrivă, întotdeauna încerc să fiu foarte optimistă și să mă gândesc la soluții. Toate aceste lucruri sunt modul în care m-am dezvoltat eu și personalitatea mea de când eram copil, influențată, bineînțeles, și având sprijin din partea părinților și apoi în toate mediile în care am fost ulterior am învățat foarte mult de la toți ceilalți oameni cu care am interacționat. Cred că foarte pe scurt aș scrie stay curious and be kind. Sfătuiesc oamenii să fie curioși și să fie oameni buni unii cu ceilalți. Mulțumesc foarte mult și mulțumesc sincer. Sunt foarte recunoscătoare tuturor profesorilor de la ICHB pentru anii minunați din liceu, pentru toată pregătirea și baza pe care mi-au oferit-o pentru a mă dezvolta pe viitor. Cu toții m-au ajutat enorm, am învățat foarte mult de atunci și mi-amintesc cu foarte mare drag de perioada din liceu și o să fiu întotdeauna recunoscătoare pentru șansa de atunci, pentru că pe vremea respectivă eram pe bursă la ICHB, ceea ce m-a ajutat enorm. Lucrurile pe care le-am învățat au reprezentat fundația care m-a ajutat în anii care au urmat la Harvard, la Microsoft și acum făcând propriul startup.